Salut! Eu sunt Daniel Tămâș și bine v-am găsit la o nouă serie de pe acest canal. O să începem o nouă serie de Minecraft. Am mai început un videoclip, dar din păcate mi s-a oprit și am făcut, mă rog, nu știu ce, mă rog, să iau pe acestea. Am făcut rost de niște, nu știu, am făcut rost de niște mâncare și lână. Am avut și mâncare și lână, dar le-am pierdut, nu știu, mi-au dispărut din inventar, chiar nu știu cum, și mi-am luat înapoi. Așa? Mi-am luat înapoi, sper să nu vă supărați, dar nu o să mai iau nimic, dar astea chiar mi-au dispărut. Așa. Și asta. Când am ieșit afară, nu mai aveam nimic în inventar și așa mi-am luat tot. Mi-am tăiat din aici cum este frunze. Eu am luat lemnul, dar luna și cu mâncarea, da, am luat-o. Mâncarea nu era prăjită, dar chiar dacă o prăjeam acum, chiar dacă am luat-o prăjită, tot aia e. Sper să nu vă supărați, sper să o arunc în apă. Nu. Am aruncat o lună greșită. Am crezut că am aruncat în apă. Ce se aruncă? Așa, oricum. Sper din suflet să nu vă supărați. Hai să mai luăm niște lemn. Prima aia chiar mie nu s-a salvat, ca așa o puneam pe video. De ce să nu o pun? Era cea de nu mi s-a salvat. Și dacă era așa, da, am luat din game mode, și dacă era să iau multe chestii, luam lemn, luam lucruri de fier, luam armură. Uitați, luam armură pe mine. Vedeți? Nu luam neapărat mâncarea. Mâncarea de una e. Că avem deocamdată. Dar eu așa să mă duc la mine după ce pun astea să facă. Voi jos. Voi sus. Mi se fac niște călări. Așa. Despre ce vreau să vorbim, vreau să vă zic. Dacă vă place seria asta, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Chiar mi-a face plăcere să văd chestia asta. Mai explorăm puțin pe aici. Da. Și v-am zis, recunosc pentru că am luat aceea. De ce să nu recunosc? Îmi pare rău. Sper să mă iertați. Dar am fost foarte supărat că nu mi s-au salvat. Și am avut decât 3. Era pe care să fac patul și am vrut să mă uit cât am filmat și am văzut că nu e acolo. Și m-am supărat. Mă rog, nu mă faceți. Cred că mi-ajung aceștia. Fac niște biete. Hai, mi-ajung. Uitați, am găsit o mină pe aici. Am vrut să iau niște piatră și am găsit instant o mină. Să spar aici. Bine, nu cred că este o mină foarte mare, m-a speriat.
Nu cred că este o mină foarte mare, dar cine o să nu. Uitați că este niște fier. Nu putem să le găsim. Da, dacă era așa, spuneam, am avut pe harta aceea fier și de ce? Și puteam să iau. Puteam să iau, să zic, jumate și jumate să-l arunc. Tot mai bine e așa. Eu am luat tot ce am găsit foarte greu, adică mâncarea. Am găsit niște făcuțe și niște oi și le-am și mâncarea, atât, nu mai avem arda. Și mi-am luat așa ca să nu mai caut, că pe ei nu sunt animale. N-a fost o mină foarte mare. Nu știu să mergi pe aici să-i explodezi. Altceva? Nu mai am căut? Nu mai rămas. Nici am luat-o direct, adică că ne întoarce să luăm asta. Mi-am luat asta. Hai să blocul. Să de la hartă, nu la foarte aha. Da. Și dacă vă place seria, lăsați un comentariu. Lăsați un comentariu pozitiv. Nu știu dacă mai fac. Dacă nu mai vreți să facem Minecraft, nu mai facem, pur și simplu nu vorbim, bă, hai să facem Minecraft. Că mie îmi place și ce dacă nu vă place vă. Dacă nu vă place, ce să spuneți, nu este nicio problemă. Dar bine mă că găsesc cu oi acum, altceva n-ai. Nu este nicio peșteră. Mai bine mă duc mai aproape de casă să sar până în jos. Nu, dar în jos. Și poate găsești o peșteră și aproape. Casa mea este acolo, deci. Sunt două de morți. Dacă mă întrebam, nu, n-am pus harta pe pistol. Am văzut că mi-am putut să am mâncat ceva de carne. Fac așa până la plată, pentru că nu vreau să ne găsesc până făcut degeaba. Să vă văd cu toate. Așa, scuzați-mă câteva dacă nu vorbesc, mă întrerup așa că am zis. Nu știu, am câteva de mă enervează că e foarte mult de tot. Aoleu, trebuie să iau asta, mă, că e schisă. Hai că nisip. Cred că nu vă supărați că văd când zic așa în engleză și poate voi știți, dar poate zice cineva, one chicken, nu știe, sau uitați. Poate eu zic, sper să nu vă supărați la chestia asta. Dacă nu găsesc nicio mină, măcar iau pietra. Sper să nu vă plictisesc. Am dat de dat iar. Fac. Stați puțin. Să văd și eu unde era brainesul ăla. Video. Brain. E mult mai bine. Sper să se vadă bine și cu filmare. Mi-am luat telefonul de asta. Să vă spun tot, să nu vă speriați să stau așa. Deci la mine se face întâlniri. Mai mic, vreau să mă uit și se face la voi. Să știu din când în când pun tot de. Așa nu
ca să vedeți și voi ceva. Nu știu. În dreapta. În dreapta. Da, în dreapta. O să vă pun doar că nici eu nu mai vede nimic. Dar așa, poate găsesc o peșteră până se termină pricep. Nu mai văd nimic. Eu să băm așa să mai văd nimic. Mă scuzați pentru chestia asta. Hai, ce cărbune! Mi-am mirat nici de spargeam așa, mereu. Sparge, sparge, sparge. Ah! Du-te și urcă. Aha, aha. Lasă, bă, ceva în pomă. Deci aici nu este nimic. O să la toate astea. Nu, mi-e de ele. O să fac altele. Dar nu o să mobi. Nu o să mob, nu. Ai, fac. Aia să mob prin apropiere, cum ai făcut? Vino creeper-ul aici. Ce să fie mult? O să mă puște. Eu nu am mai distrug din creeper-ul. Eu fac. Da, tot e să-l bat. Sper să nu vină în spate. Am văzut un nou. O să fac și eu și cealaltă. Ce rezolvași? O să punem... Am mai mișcat. O să punem acela. Da. Ia asta. E foarte bine că m-a dat de aici. Știu de asta. Știam că merge ceva pe spate și era sigur că este un creeper. Dar... am stop acum pe video. Nu, ca să nu zice. Dar de ce am două paturi? De ce s-a făcut două paturi? Asta e ceva. Nu mai am avut un pat în creativă. Asta e creativă. Ce-a făcut băuță? Nu, o să stop acum. Asta spune că o să fac o lopată. A știut, băi, a știut. Da, nu mai am mâncare, fac. A dispărut. Da, mai am niște mâncare aici. Bine că n-am luat-o pe toată la mine. Ba nu, tot o inventarul am, dar nu mi-a apărut aici. Dar ce nu mai am? Sabie... Topor am tot. Trebuie puțin că o să fac o lopată. O lopățică. Să luăm niște